Salutare lumea și bine v-am găsit la un episod din Minecraft. Astăzi cu Terracraft, să vedem dacă mai am lag pe el. Îl puteți găsi pe internet, am spus în episodul. Cum v-am spus să mă faci? Faci cu tine. Ia uite câte iteme. Dacă vreți, puteți intra pe Terracraft la Survival și mă sunați pe Skype. Am zis cum mă chemă în episodul anterior. Te aud în... Ia uite, doi, vedeți. Asta e mare. Dar nu, uai, ce nu este TV1. O să mor. What? Mă duc să mă mai tine de repede. Ce? Back. 2, 1, pa. Este... Pleacă de aici, lasă-mă în pace. Vină în pace. Lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace. Tot vine tâmpidul ăla. Haide mă. Plecă! What the hell? Am nevoie de iteme de alea destinate sus. Nu e, băi! Și nu mi-am luat, bă, toate itemele, bă. Bă, frate, bă. Ia, hai să iau. Hai să iau, mă. Asta e un pic, că nu se poate. Doamne, ferii. Sau ești tâmpenia aia, mă. Și mi-a luat și două. Mersi, bă, bă,
lasă-mă în pace, mă, eu muncim pentru itemele astea, mă. Bă, pe misică. Apa vieții. Apa vieții, lasă-mă apa vieții. Dar dă-i, mă, că mai am o inimioară, mă, o inimioară. Mâncați și inimioara ta, dar lasă-mă în pace. Bec. Tâmpitul n-ai. Dă cu pulbere acum. Hihi. Bă, dar și ceva? Cine îmi dă și mie niște iteme? Itemele mele. Dar lasă-le, mă, femeie tâmpită. Itemele. What? LOL, și-am și sabie de aer negeantată. Eu îmi pun și în chest. Tâmpit. Ia spune, nu care vine. No, oameni buni, cam atât a fost episodul ăsta. Nu uitați să vă abonați un like și ne vedem. Terra Craft.